în jos. Nu, rămâne, pariu că rămâne. Rămâne, bat pariu că rămâne. Dacă o dă încet, rămâne. Trebuie să dai viteză. Cox, cox! Tare, dă-i, dă-i! O roadă bine, este. Vezi că el mai lejer este ca tine, e mai ușoară, cred că lui nu are ceva, mă. O da școală ca lumea. Dar și la el trebuie să fie aceeași senzație. Ia du-te în mașină la el. Mai dai o tură? Dă-te invers. Ce faine? Du-te invers. Invers mecanic? Nu știu, des. Invers mecanic? Invers mecanic? Da, eu leac mai jos. Hai, foc! Foc! Ce imagini faine îți vede, nu? Faine vede. A, de asta nu ia tu, mă. Da, da. Mai ușurică e asta. Eu zic că e mai ușoară asta, mă. Este mai ușor ca tine, mă. Picioare, bă. Picioare. Eu zic